să vezi ce bătaie, dar... Ai auzit că i-a zis? Să nu te duci, să nu te duci departe. Nu. Copilul ăsta se uita în ochii noștri în continuu în oglindă și se întorcea. Măi, Leho, un pochito, la drapelo rojo. Au un drapelo rojo. Si. Drapelo rojo. La drapelo rojo. Am depășit echipa Romica și Cătălin. Bine, bravo, dar Romica și Cătălin plecase al doilea. Bun! Ce ajută să le iei imunitatea? Adam, după ce am trecut de munți și coborăm, acum o ceață ne vezi în față. Drumul foarte greu, cu mari probleme cu alunecările de teren. Ia uite pietre pe partea dreaptă. Un drum foarte greu. Credeți-mă, transfăgărășeam, e niciun... Nimic. Nu avem cum să urcăm cu ea aici, pentru că suntem prea mulți în mașină. Era o pantă enormă și ea ne-a spus că mașina mea nu are cum să ducă atât de multă lume pe acest deal, că știe bine că am mai făcut drumul și că o să se oprească. Eu nu pot să cred așa ceva. Mi-a aruncat 5 ghiozdan aici, în șanț mi-a avut. Ce mașină? Ia, hai, vino aici. Gracias, gracias mucho. V-am cedat. Vreau să-mi arunc doar ghiozdanul cu plicul și să rămân acolo. Mamă, mă simt ca la mina. Aici, concentrați-vă ce trebuie să facem, nu te mai enerva. Practic, mi se pare că nimeni nu o să ne ia de aici oricum. Arit, de ce ești așa de calm? Nu înțeleg. De ce ești așa de nu-ți pasă? Yeah. Vrei să fii tu cu asta pentru ultima șansă? Aici, concentrează-te pe emisiune și... Hola. Nu vine nicio mașină aici. Nu vezi că... Nu vine nicio mașină, efectiv. Nu vine nicio mașină. Nepunez. Aris mă enervează foarte tare când sunt eu foarte nervoasă, el este foarte calm. Mi se pare că e ca și cum e așa nepăsător, dar de fapt cred că doar ține lucrurile în el. Ți se pare că e vreo mașină de oprit aici? Gata. Nu vreau să mă enervez, suntem ultima echipă! Ultima! Ok! Atât ai de zis ok? Nu are rost să te enervezi, trebuie doar să faci misiunea pe care trebuie să o faci. Nu are rost să te gândești dacă ești ultimul să plângi. Mă concentrez, sunt cu tine aici, oprim mașina. Dacă mașina ta nu vor să ne ajute, ce pot să fac mai mult? Madre mia, aquí no se ve nada. Aici e nasol. Era alb, complet. No. Nu vă nimic, mi-e frică de mor. Oh. Am ajuns într-o saună. Morim. Să ne dezbrăcăm, hai. Hai! Aici! Hai, prinde-l! Hai! Ușor! Oh. Tuni! Ușor că-mi cade! Ține, nu, lasă-mă pe mine! Popu, ce faci? Astăzi, pe drumul soarelui, avem parte de un traseu ce ne poartă dramatic de la peste 4.000 de metri la nivelul mării. Vorbim de o coborâre rapidă, cu porțiuni extrem de înguste, asfalt fisurat sau cu gropi periculoase, în serpentină, unde, în majoritatea timpului, e ceață. Timpanele se resimt și o neliniște generală te cuprinde, devenind, kilometru după kilometru, greu de suportat. Iar dacă ești în cursă, toate se pun pe modul thriller la autostop. Doamne, uite cum arată drumul. Ceață. Oh my God, you can't see a thing. Ceața a devenit din ce în ce mai deasă, atât de deasă încât nu vedeai absolut nimic în fața mașinii. Era alb, complet. No. Yeah. Madre mia, aquí no se ve nada. Aici e nasol. Băiatul avea dioptrine mai mari ca lui Cătălin. Cu mult mai mari. Colac peste pupăză, s-a lăsat și o ceață unde nu vedeai absolut nimic. Uite-te și tu ce... Și ne marcat. Ce bolovani. Un otro echipo. Un otro echipo. Vamos tranquilos. Aquí no, mejor que no adelantamos. Ia uite-l și pe Nașu. El merge cu o viteză foarte, foarte mică. Dacă ne duce până acolo, e eroul nostru. M-am rugat tot drumul doar să ajungem. Atât. Mai cu Iulia. Care au plecat după noi și se duceau. Șoferul ne spune că este ok, el face tot timpul drumul ăsta și știe să meargă și cu ochii închiși. Pe mine chestia asta mă agită puțin. Por favor. Hola, buenas.
Por favor, señor, por favor, estamos de un reality show y tenemos que llegar en este camino. ¿Puedo ayudarnos para llegarnos? Vă rog. Pancho Negro, vă rog, pe drum. Por favor, por estamos favor, la ultima pareja. Sí. Okay, gracias. Podemos poner los mochilas. Nu mai pui nicio mochila, nicăieri. Mamă, în sfârșit, am zis că mai plecăm ceva. În momentul ăla am zis, ok, super, e și un jeep destul de mare. Cred că o să fie puternic, poate putem să recuperăm. Yes, I cried. Not excited, she was sad. Because we got the last, yeah. Le vedem pe Ada și Tony. L-am rugat să le dea puțină talpă. That was another team. Ce zi, ești, ce, dar e adevărat, mie face plăcere să le fac semn tot timpul când trec pe lângă ei. Pentru că se întâmplă rar și este un moment de bucurie. Măcar această bucurie, că am plecat ultimii. We are fine. Don't overtake them. Șoferul nostru a zis, ăsta știe drumul, că are numere de Cuenca, a făcut drumul ăsta des. Este un anio. Iubire, nu acum. Lometoie. O fi, iubire. Es de plata con oro y con piedras. Gracias. Me gustaría que usted lo regala a su esposa de nuestra parte, ¿no? Esa, nosotros hacemos joyería. Mi esposa también trabaja en joyería. ¿Ah, sí? Sí. Ella trabaja en una joyería muy famosa en Cuenca. ¿Sí? Uai, de capul meu, ce cald e aici. Mamă, ce cald e! Vino cu ace. Noi eram îmbrăcați de iarnă, că am plecat dintr-un loc unde era foarte plic și am ajuns într-o saună. Nu, deci era ceva absolut îngrozitor. Mamă, ce cald e aici. Murim. Să ne dezbrăcăm, hai. Coasta vestică a Ecuadorului deține clima și solul perfecte pentru cultivarea bananelor pe tot parcursul anului. Acest fapt face din Ecuador principalul exportator al lumii cu 30% din piața globală. Până în anul 1950, cel mai vândut soi a fost Gros Michel, care din cauza unei boli fungice numită boala Panama a fost distrus. Locul său a fost rapid luat de Soil Cavendish, care fiind imun la boală, câștiga supremația pe toate piețele lumii, inclusiv pe cele din România. Considerată cea mai bună și mai aromată banană, este un adevărat simbol al Ecuadorului, ținând țara de la Ecuador în top printre cei mai mari cultivatori ai lumii, precum Costa Rica, Guatemala și Columbia. Pe drumul soarelui, la America Express. Buenos días! Buenos días! Cum sta? Cum estás? Bien? Hai. Ecuadorul este cunoscut pentru exportul de banane. Bananele sunt un adevărat simbol al acestei țări. În această misiune trebuie să faceți munca pe care mii de ecuadoriani o fac zi de zi pentru a umple frigiderile unei lumi întregi. Veți fi ghidați de către localnici care muncesc în această plantație. Și care vă vor și evalua munca. Pentru început trebuie să culegeți un ciorchine de banane, dar numai pe cele care sunt gata de recoltat. Plantația este uriașă, așadar găsiți ciorchinele pentru recoltat, care este însemnat cu logo-ul America Express. Arătați-l însoțitorului vostru și el o să vă învețe cum trebuie să recoltați, să transportați, să spălați și să împachetați fructele, după regulile și la standardele exportului internațional. Aceste banane sunt tratate ca porțelanul. Nici o banană nu va fi acceptată dacă are vreo cât de mică imperfecțiune. O să vă dați seama în curând că munca cu bananele este o adevărată artă. Misiunea voastră este să faceți o cutie perfectă pentru export. Mult succes, Țuca! Perfect! Știam că am plecat cu un avantaj, așa că trebuie să fructificăm acest avantaj din plin. Hai, Păpu, ce faci? Cu mânușile! Păpu, ai timp. Jo? Para mi? Păi și unde hai să le... Okay. Okay. Aia trebuie să o țin eu, cică. Nu, eu. Deci uite cât de rapid s-a schimbat temperatura. Nu mai mor. Mă pierd. Schimbați hainele. Este incredibil. Ha, ha, ha. Ah, este el otro equipo que nos ha adelantado. Vámonos. Oh, están accelerando también. No, ¿qué hacen? Mamă, nu vă nimic, mi-e frică de mort. Wow. Uite, îndreaptă și îmi placă. Mai încet, nu? Efectiv, nu trebuie cum vezi. Eu îi spuneam, dar cum poți să conduci aici? Și spunea, eu mă uit la linie și încerc să urmez linia continuă de pe jos. Nu mi-e frică de m***.
Bine. Alexia. Băi, iar să facem drumul grea. Băi, nu, eu nu pot. Mă-ți derecea, nu? Derecea, derecea. Nu, eu nu pot. Ce drumul ăsta? Dar el conducea foarte bine oricum, adică conducea foarte repede și îmi zicea, mamă, dacă am fi avut mașina asta de la început, cred că reluam și prima echipă. Băi, să-mi bat picioare. Ok, lăsăm aici la ăsta. Lasă-i acolo, hai. Acolo, lasă-i aici. Ah! Ești pe greu. Ce-ai pățit? Nimic, e greu. Hai. Hai. Let's go. Vino cu a. Sunt cu tine. Hai, am toată încrederea în ochii tăi. Ochii mei? Dar unde te duci așa pe diagonală? În toată zona ta e de căutat. De ce ai plecat așa? Când ne-a zis, uite, de aici până acolo, așa? Pentru că am început să mă uit pe sus să văd acel semn și nu vedeam niciun semn. Unde ar putea să fie? Pe copac, pe copac sau pe banană, pe pungă? Pe pungă, nu știu. Tu uită-te cu atenție. A, la bandera. Stamu și bine. Thank you. Thank you so much. Hai, doar ia-i. Hai, că aici, nu pasă nada. Nu pasă nada. Mira, cum ești tan de... Prisa. Hai! Aici! Hai, fugi! Vedeai lanuri imense de banane, stânga, dreapta, numai bananieri. I-am și zis, Ade, e clar că o să ne jucăm aici să strângem niște banane. Bun dia! Bună seara! Hala! Dragilor, Ecuadorul este cunoscut pentru exportul de banane. Bananele sunt un adevărat simbol al acestei țări. Să mergi la piață și să cumperi banane e foarte simplu. Să cauți ciorchinele însemnat cu simbolul America Express într-o plantație e ca și când ai căuta acum un carul cu fân. Ușor. Un păianjen mare. Băi, fratele meu. Scuză-mă, ferește-mă că nu văd. Papu, ești dezorganizat, oprește-te puțin. Când mă uit în spate, Ada cu Toni. De aici? Asta e ea. Acum ați ajuns, mă, fetelor, iarăși. În ceapa noastră. Și cu ce mașină? Au găsit mașină foarte repede și au mers cu mașină foarte repede. Mai repede decât noi, pentru că noi, mașina de producție, avem acest avantaj. Dar mașina de producție este super încărcată, cu echipamente, cu bagajele oamenilor și cu depășire. Ele au mers cu viteza superluminii. Da, dar poate că au prins o mașină mai rapidă decât a noastră. I think it's another team here in front. Vamonos! Es una otra equipa. Haideți repede să întoarcem echipa. Muy bien, muy bien. Deschid geamul și zâmbesc puțin la ei, țip la ei să vadă că i-am trecut. Nu cred că ne-au văzut. Deci uite-i, băi! Poate a mers super încet, de fapt. Băi, vezi unde sunt? Pe 45. Nu cred că și Iulia și Ada i-am trecut, e posibil. Dacă au o mașină foarte lentă, e posibil ca și Iulia și Ada să-i fi trecut. Pe drum nu am văzut alte echipe, doar pe ei am văzut, deci ne gândeam că totuși suntem pe penultimul loc acum, dar speram că la următoarea misiune vom putea recupera. Oficial, buenas. Hagame un favor, la parroquia Pancho Negro. La parroquia Pancho Negro. Hai. Finca San Vicente. No, es... Hai o dată, poate știu. Es más abajo. Ah, no, es bien, vámonos. Am ajuns de la... Erau 5 grade acolo. 5. Acum nu se poate respira. Cât de cald e și câtă umiditate. Umiditatea este aproape de 80%, ceea ce este îngrozitor. Era o căldură, iar la mic rămăsesă cu hanoracul de la frig. Dăi. Mas. Drapelul rojo. Mama. Alo? Ia llego en una hora. Una hora? Îi zicea ceva. Cred că n-a vrut să-i spună că suntem la 2 ore. Distanță de locul unde o lăsase. Alo? Dai seama, când eu spune lui maică-sa că a terminat benzina și a trebuit să cumpere alta ca să întoarcă înapoi pe drumul la care era înfiorător. Dacă mă puneai să mă întorc, ăla mai bine mă băteai numai să nu mă pui să mă întorc pe drumul înapoi. Era încrozitor, înfiorător, o nenorocire. Ia llego.
Ai, copule, dă-i, mi-a ghita până acum. Sí. A înțeles că suntem într-un concurs și că trebuie să ajungem și că oprirea lui acolo nu-l mai putea avantaja cu întoarcerea și ne putea pe noi ajuta să ajungem la steag. Oh, uite! Hai! Hai, că am găsit copacul și trebuia cumva ca să protejezi aceste banane să nu le strici. Pe umăr trebuia să pui o platformă cu un burete, iar bananele în momentul în care pică să pice pe acel burete să nu se strice, să nu se lovească. Hai, prinde! Eu mi-am înfipt instrumentul ăla de tăiat în picior ca să pot să țin contră, să nu-i cadă direct, pentru că era destul de înalt. Bine că m-ai băgat printre astea, mă, iubire! Unde vrei să... Hai! Ok, pe aici? Poți pe aici? Da, e ok. Ok, hai. Iubire? Da. Hai, vină încoace. Mă uit la toți plumiștea pe lângă care trec. Dacă mă chem, n-o să mă uit la cei pe lângă care trec, deci... Eu mă uitam și pe copaci, mă uitam însă în special pe ciorchinele de... banane. E foarte interesant că ciorchinele de banane sunt învelite în niște saci de plastic, probabil ca să se coacă uniform. Ne uităm la tulpină, ne uităm la trunchi, ne uităm la frunze sus, poate o fi fost aruncat acolo, o fi ceva mare. Pe partea asta acestui pom vezi ceva? Nu. Aici! Până la urmă Ada a văzut simbolul pe un copac și a zis, uite, am găsit ciorchinele. Hai amândouă. Si. Este uno. Ai, ai, ai. Lo otro ahí. Sí, sí. ¿Dónde? Am muțit în momentul ăla. Ei ziceau că o să cadă ciorchinele pe umerii noștri și când m-am uitat în sus și eu m-am urat la mine întâi în sus, eu m-am uitat în sus și am văzut cum se bălângăne de pe un cap pe celălalt ciorchinele. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Da. Ai, nu poate. Toni? Da, da. Trebuie să-l lași un pic mai în spate. Noi ne-am clătinat pe picioare pentru că era foarte greu. Nu știu, n-am idee de câte kilograme. Lasă-mă pe mine în față. Nu putem, hai că e bine, ți-am lăsat în spate. A căzut și bananul. Senior, nu putem spara aici? Hai, go. Stai că nu văd drumul. Păpușor, ai grijă? Uite. Ai grijă, da? Uită-te și pe unde mergi, da? Da. Ok. Hop. Ușor, ușor. Hai. Si. Ai grijă că e namol pe aici? Da. Și bețe? Da. Ai grijă? Hop. Poți? Da. Asta era un ciorchine atâta imens pe care trebuia să-l duci pe umăr. Ieșeai cu el cumva în zona unde, de unde se putea transporta pe fir. Stai. Aveam un scripete de care le agățai și le un cârlig și le agățai și le duceai până în zona unde trebuiau spălate, curățate, ambalate și trimise mai departe. Oh, Toni. Ok, ușor. Trebuie să fie toate bine, da? Ok. Hai să rupem asta. Între timp... Da, și Toni lângă noi. Pa. Băi, dar cât de repede. Adică vă nu va căzunge un copac cu banane în cap? Nu înțeleg. Încep. Uită-te. Ok. Aha. Ha, să-l tai. Ok. Pe ia mâna de acolo. Te duc jos toate. Nu să-i duc jos toate, dai numai la primul. Iubire, să duc jos toate dacă-l tai. Ok. Țin-o. Hai. Se bine? Nu? No? Ah, ok. Ah, nu, una. Ah. Ok, atâta. Ok, aruncă. Și am început să tăiem și noi la banane. Tăiau și ei la banane, tăiam și noi la banane. Evident, au terminat înaintea noastră și și-au aruncat bananele în... bazinul de spălare. Așa? Alergăm către Mission Board, așa, cu 40 de grade și începem să citim. Misiunea voastră este să faceți o cutie perfectă pentru export. Sincer, eu de-abia așteptam această misiune, pentru că de când am plecat din România,
tata care ne-a dat multe teme și instrucțiuni și ce am putea să facem. În sfârșit a venit vremea bananelor. Deja m-am uitat că Aris din știa pom, cum se taie bananele, cum le pui pe umăr. Și am zis, Aris, știi? M-a știut ce ți-a spus papa? Ok, acum e momentul să facem această misiune rapid. Ușor, ușor că-mi cade! Ține! E nu să taie! Ok, încearcă să tai, nu de... Când intrăm în acel spațiu, acolo la Mission Board, o vedem pe Ana și pe Toni și pe Giulia și pe Vlad, care erau deja cot la cot. Cot la cot și deja la procesul de spălare. Sincer, mă simțeam puțin bine, pentru că puteam să văd echipele care sunt în fața noastră. Adică dacă nu le vedeam acolo, cred că eram mult mai stresat. Și mi se pare că avem timp să recuperăm, poate, pentru că erau doar aceste două echipe. Și la îndepărtare am văzut încă doi rucsaci și ne gândeam că probabil Iulia și cu Mike. Ia. Tiene algo para esos? Toate la fel, acolo, papu. Da-i bine. Hai, ia de aici! Dă-mi. În momentul în care ei terminau, noi mai aveam de adunat două banane. Eso, no. Am scos bananele și domnul ne-a zis să le punem pe o tavă, să împingem tava, pentru că urma procesul, cred că, de dezinfectare. Ok. Tu dă la aia și eu le strâmbez, dă-i. Hai. Si. Uile, gelo. Rojo. Și am văzut steagul pe dreapta. Regalo. I-am dat lui hanoracul cu America Express negru. L-am făcut cadou, măcar atât. Dacă aș fi avut bani, i-aș fi dat $100. Îți jur că i-aș fi dat. Dar noi n-avem bani. Mai toată lumea aici. Mai toată lumea.